Hei, salut! Numele meu este Robert, sunt designer de aproximativ 15 ani și subiectul de astăzi este Platforma Națională Digitală. Am anunțat subiectul acesta în urmă cu aproximativ 2 luni pe platforma LinkedIn, uh, pentru că există în spațiu public o discuție despre digitalizarea statului român, pentru că suntem în urmă și pentru că, din păcate, există încă această mentalitate cum că acest proiect este foarte greu, ceea ce nu este 100% adevărat. În videourile care urmează vreau să vă arăt cum eu, o singură persoană, poate să pună pe hârtie câteva date, o minimă logică și o minimă structură a proiectului și cum realizăm proiectul ăsta din punct de vedere al din punct de vedere product, BA, UX, UI și accessibility. În urmă cu 2 luni am avut un reach de 15.000 de oameni pe LinkedIn și vă mulțumesc pentru reach-ul acesta și pentru încrederea de care ați dat dovadă. Drept urmare, o să începem cu începutul pentru Platforma Națională Digitală. Bun. Care este scopul sau care ar fi scopul unei platforme naționale digitale? Proiectul ăsta ar putea să facă în sfârșit România funcțională digital. Ar trebui să fie o platformă națională digitală unificată, nu ca în prezent unde sunt tot felul de platforme digitale individuale, per instituții sau per alte entități. Ele trebuie, sau această platformă trebuie pusă la dispoziție și cetățenilor și entităților juridice, și aici mă refer la companii, și instituțiilor publice. E cumva o percepție greșită că platforma națională sau digitalizarea trebuie făcută strict pentru cetățeni. Nu, trebuie făcută pentru toată lumea, nu doar pentru cetățeni. Scopul platformei digitale este să ofere servicii moderne, interconectate, care să centralizeze informații din diverse surse oficiale și chiar și neoficiale. Nu o să intru momentan în subiectul acesta, dar poate reușim altă dată. În funcție de profilul utilizatorului, utilizator dintr-o instituție publică, adică de la stat, sau o companie sau cetățean, se oferă date într-un mod controlat. Adică, ca să dau un exemplu concret, dacă sunt un polițist și am nevoie să obțin date despre un cetățean pentru că există un dosar, eu voi avea acces doar la acele date care îmi trebuie mie ca și polițist, ca funcția de polițist pe care o am. Un medic, de exemplu, va avea acces doar la datele medicale de care are nevoie și tot așa. Ce se mai întâmplă cu această platformă digitală? Poate să reducă costuri, poate să reducă timp și, bineînțeles, ne scapă pe noi ca cetățeni și funcționari de anxietate, nervi și medicamente. Bun, care ar putea să fie beneficiile pentru stat? Pentru că nu vorbim doar de beneficii pentru cetățeni și pentru companii. Digitalizarea înseamnă mai puține hârtii. Știu că există anumite legi în care statul trebuie să aibă diverse arhive pe hârtie, pentru că pot exista diverse evenimente care pot strica partea digitală, dar având această digitalizare, oamenii sau funcționarii vor fi mai puțin blocați în diverse fluxuri și în procese repetitive. Instituțiile pot comunica între ele în timp real. Nu există sau nu vor mai exista acele declarații de nu avem acces la baza de date sau nu se interconectează bazele de date între ele.
funcționari care văd sau cetățeni sau companii care văd în timp real diverse sisteme, diverse informații, diverse resurse. Putem avea o guvernare bazată pe date, nu pe presupuneri, pentru că, de exemplu, din păcate, astăzi avem un Institut Național de Statistică care, din punctul meu de vedere, nu funcționează pe date reale sau cel puțin nu ne dau nouă datele reale. Serviciile vor funcționa mai rapid, oamenii vor fi mai puțin frustrați și aici mă refer la funcționari publici și nu numai, și un istoric clar al interacțiunilor. De exemplu, noi nu știm și am văzut pe la diverse televiziuni tot felul de sau poate articole în care veneau diverse persoane și spuneau mi s-a întâmplat X lucru la un dosar sau s-a întâmplat o decizie undeva și nu știu, poate am mai puțin bani la o pensie sau la o anumită categorie și nimeni nu știe ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Platforma asta digitalizată sau digitală va avea loguri, totul va fi auditat, totul va fi trasabil. Și atunci, la final, mai există și o chestie pe care, mă rog, în produsele digitale, cei care lucrează în privat o fac deja de foarte multă perioadă, de foarte mult timp, se va lucra cu o arhitectură modulară. Deci nu plecăm de la să facem totul în mod clasic, tot proiectul vom face pe bucăți, pentru că este mult mai simplu să facem așa. Evităm discuții de genul nu a funcționat, o refacem cu totul de la zero. Bun. De ce gândim platforma cu partea de product UX și accessibility ca prim pas? Pentru că e o întrebare interesantă și foarte, foarte bună. Partea de product sau produs, eu văd platforma asta națională digitală sau digitalizarea statului român ca un produs și așa trebuie să fie. Pentru că trebuie să aibă un sens și o prioritate. Nu construim o platformă ca să fie. Din păcate, exact cam ce s-a întâmplat până acum la diverse alte instituții care s-au digitalizat pe foarte mulți bani și din păcate nu rezolvă nicio problemă, ci vrem să construim ca să rezolvăm probleme reale, dar în ordinea corectă. Înseamnă că trebuie să înțelegem ce ne doare pe noi ca cetățean sau ca stat, ca funcționar sau ca și companii, care sunt aceste probleme, pentru cine și de ce construim acest sistem, care este impactul și aici nu vorbim doar de bani. Atenție că din păcate noi suntem puțin blocați într-o mentalitate de ce este mai scump este mai bun sau ce este mai ieftin este mai prost. Din păcate aici impactul trebuie măsurat din mai multe puncte de vedere, nu doar din punct de vedere buget, ci și timp, reducere de costuri, poate diverse alte statistici. E o discuție complicată la punctul ăsta. Și la final, de ce merită să investim în el? Nu putem să plecăm de la o altfel de mentalitate, pentru că va fi încă un proiect IT fără sens, clasic ce s-a întâmplat până acum. Înseamnă că trebuie să înțelegem realitatea și trebuie să facem ceea ce contează pentru noi ca cetățeni, pentru noi ca funcționari, pentru noi ca stat, ceea ce contează cu adevărat. La partea de UX, atenție, nu mă refer la UI, mă refer la partea de user experience, la experiența în sine. Da? O platformă digitală trebuie să fie gândită pentru persoanele care vor folosi această platformă. Că sunt cetățeni, că sunt funcționari, că sunt companii. Este timpul să ieșim puțin din mentalitatea așa funcționează instituția noastră și așa trebuie făcută platforma, și aici mă refer la acea instituție care se face că colectează bani și din păcate nu prea funcționează sau nu funcționează la capacitate maximă. UX înseamnă că
toți cetățenii cu competențe digitale vor putea să acceseze serviciile destul de rapid, intuitiv, fără PDF-uri sau diverse tutoriale complicate sau ghiduri pe YouTube. Nu înseamnă că nu trebuie să facem ghiduri, dar ar trebui să fie o platformă care poate să fie utilizată simplu, fără bariere, fără frustrare. Înseamnă că avem un respect pentru timpul și viața oamenilor și lucrurile trebuie să funcționeze natural în sensul ăsta. Ce înseamnă partea de accessibility? Partea de accessibility se referă la persoane care au diverse probleme, handicap, ori că sunt permanente problemele respective, ori că sunt temporare. Trebuie să le arătăm că îi respectăm și că îi includem și pe ei în folosirea acestor platforme. Sunt acele persoane cu dizabilități, sunt persoane în vârstă, sunt utilizatori care au un acces limitat sau poate chiar nu știu neapărat să folosească tehnologia. Până în anul 2025 era mai degrabă un feature în Uniunea Europeană, deși este o obligație morală și un semn de respect. Din anul 2025 este și o obligație legală în Uniunea Europeană. Există acest Accessibility Act care nu mai este opțional, este obligatoriu. Și atunci digitalizarea nu va fi completă până când nu va fi accesibilă pentru toți. Nu vă speriați, partea asta cu accessibility nu este ceva ultra complicat. Eu ca designer am lucrat în mod natural pentru cel puțin standardul AA și nu mi-a luat foarte mult timp sau poate chiar deloc timp în plus, pentru că fac de ceva timp chestia asta. Bun, ca o concluzie, dacă excludem acești oameni, practic îi discriminăm și excludem și potențiali utilizatori care poate vor să-și plătească taxele mai repede sau poate vor să afle diverse informații mai repede. Deci trebuie să includem pe toți în această soluție națională digitală. Ce urmează în următorul video? Aș vrea să plecăm de la partea de probleme, care sunt problemele pentru noi ca cetățeni, pentru noi ca funcționari, pentru noi ca și companii. De ce construim această platformă? Cum ne asigurăm că o poate folosi toată lumea? Ce structură avem acum, dacă avem vreo structură? Trebuie să schimbăm cumva mentalitatea din spate sau nu? Sau păstrăm ceva ce funcționează, poate nu? Și trebuie să plecăm de la un haos generalizat din punctul meu de vedere la o experiență clară, să vedem cum punem lucrurile astea pe hârtie. Nu o să intru direct în parte de UI. Designul nu este despre UI neapărat, este și el acolo, dar nu asta este scopul. Designul este despre a da sens și productul în sine este despre a da sens unor lucruri. Și atunci următorul video va fi despre, vom răspunde la câteva întrebări, vom încerca să facem niște research, vom încerca să facem niște flow-uri și să punem în perspectivă noua mentalitate și cum și de la ce plecăm către o soluție logică pentru toată lumea. Așa că îți mulțumesc frumos că te-ai uitat la acest video, ne vedem data viitoare. Mulțumesc, salut!